Bă, handicapat de acum. Așa și? Păi nu trebuie să mă filmezi de acum. Ba da, e bine, orice bine se vede, da. Bine, acum băi, handicapat. Ba da, cum era numărul 0727 00678. Da, știu, băi, cum? Eu știu, mă, handicapat. Bă, tu mă filmezi? Da, te filmezi. Orice față ai, dăm cu zoom, da, te filmezi, da. Poți să filmezi 3 ore 26. 3 ore. Uite, ti poți auzi ce bel Gambrinus și cu Red Bull. Da. Mai fumat și o țigară de aia. Champion, no, Champion. Nu mai că trebuie să mai duci cu ăsta. Lasă că nu-i problemă. Am văzut că nu am încăperea că e fală. Hai că filmăm și încăperea. Bine că nu-i la are frigider Whirlpool. Da, Whirlpool. Bine că nu-i la mine acasă. Da. E indestit, băi, handicapatule, ți-a urcat berea la cap. Oh, scuze-mă. E indestit, uitați-mă bine, da, dau cu zoom. Da, băi, dar e șmecher, băi. Uite, e indestit. Dar cui o fi frigiderul ăsta? Nu știu. Pentru că dau 2 palme de pâte. De ce mă minți, mă, așa? Băi, nu mint, mă, handicapat. Ce se întâmplă? Așa și? Nu. Nu vreau. Bă, mai mă strâmba că te faci. De ce? Hai mă că să pun și pe YouTube. Nu mă spune pe YouTube acum, altul, dar că nu știu că astea caragios acum eu.